Pentru micul dejun am pregătit încă de seara o prăjitură din fulgi de ovăz împreună cu familia. Am pus o banană, un avocado, 2 căni de fulgi de ovăz, 4 ouă, 2-3 linguri de iaurt grecesc, o lingură de unt de arahide, o lingură de semințe de in, o lingură de amidon, 1-2 linguri de cacao după preferințe. Am omogenizat totul, apoi am adăugat și lapte de migdale făcut de mine. Practic iau o mână de migdale, 200-300 de ml de apă, în funcție de fiecare cum dorește. Le blenduiesc, prepară un lapte perfect. Am amestecat laptele și cu compoziția, am pus afine, le-am pus în tavă, am mai pus niște afine deasupra, le-am băgat la 180 de grade pentru 30 de minute. Și acesta este rezultatul. Poftă bună!